Deci m-am trezit acum și mi-am luat cel mai mare șoc din viața mea. Deci nu vine să cred, efectiv. Deci am visat că am mers într-o vacanță cu Cesima în Grecia și ne-am luat noi un hotel pe acolo, mergeam la plajă și mi-am adus eu aminte, bă, dar dacă toți suntem în Grecia, de ce nu trecem o zi unde am mai fost noi, în nu știu ce zonă din asta de mi-a plăcut mie mult, la o vilă de asta de care chiar mi-a plăcut mie foarte, foarte mult. Și tot încercam să-mi aduc aminte zona, să-mi aduc aminte cum se numea vila, cum așa, bă. Dar eram atât de sigur, mâncava și cura voastră că știu vila aia și că știu zona aia. Și, bă, încercam din răsputeri, frate, să-mi aduc aminte. Dar eram sigur și acum când m-am trezit, bă, și știu că am mai avut asta, deci am mai visat chestia asta și tot așa nu mi-aduceam aminte și știu perfect, frate, cum arăta vila aia și tot. Și acum când m-am trezit, am realizat că, de fapt, eu n-am mers niciodată la vila aia, ești nebun, dar tot am visat-o constant și eram atât de sigur că există vila aia și de fapt nu există, n-am fost niciodată la ea, doar am visat-o. Ce asta mâncava și cura voastră, deci mi-am luat cel mai mare șoc, niciodată nu mi-am luat șocul ăsta, la niciun vis, la nicio de asta. Deci, bă, de mai multe ori am avut chestia asta, eu acum, faza e că acum realizez, dar cred că am uitat după aia, știi? Că ai văzut că visele le uiți foarte rapid. Deci e incredibil. Doamne, dar vila aia oare există, mă, și am visat-o sau s-a dus naibii? Bă, era o vilă atât de tare, frate, cu mai multe camere, era cu o baie de-asta mare, gen, avea și duș și cadă și tot, plaja era lângă, bă, era paradis, mă, mâncați și nu există de fapt. Mamă, sunt supărat rău de tot.